Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul să-ți transmită în acest moment, atunci când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roșie, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, un număr pentru viața privată, unul pentru viața profesională, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Începem cu numărul 1, piatra roșie. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că îmi ești alături, contează foarte mult pentru mine. Și acestea fiind spuse, hai să vedem ce trebuie voi să știți. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Da? Să vedem ce trebuie să știi. Numărul 1. Bun. Se pare că a început citirea. Tu ai aici o speranță foarte mare, văd eu. Da. Un eveniment neprevăzut care s-a întâmplat, da? Poate legat de un blocaj, legat de o problemă a cuiva. Dar văd aici și o transformare mare, o schimbare. Da? Poate ai auzit despre o veste de final, o veste surprinzătoare. Ce mai văd aici este un drum pe care poate tu îl faci către cineva sau cineva îl face către tine. Să văd aici o persoană puțin pedepsită, supărată, tristă, poate fi o persoană care are niște probleme în acest moment. Da? Poate tu, nu știu, treci prin niște mici dificultăți. Însă pentru tine avem steaua, ceea ce înseamnă că tu ai foarte multă speranță în acest moment. Ești într-o perioadă foarte bună, o perioadă în care începi să vezi viitorul mult mai strălucitor, mult mai frumos. Ai multe semne în jurul tău care te ghidează, care te ajută. Și mai simt aici o puternică autenticitate din partea ta. Hai să vedem ce trebuie să știi. Da? Despre ce e vorba, ce e cu această energie. Deci o surpriză pe care poate ai avut-o sau pe care urmează să o ai în legătură cu o persoană vicleană, în legătură cu o persoană care are niște probleme. Parcă e ca o nedreptate aici care s-a făcut și acum încerci să rezolvi problema. Ia uite, a ieșit o carte. O companie plăcută. Da. Deci, cineva care îți poate face o surpriză, da? Și vrea să te vadă, vrea să te revadă. Pentru casa ta avem o persoană foarte stabilă, sigură pe ea. Este cineva care poate să fie puțin încăpățânat, dar văd și o persoană foarte stabilă, foarte familistă. Poate ești într-o perioadă în care te concentrezi mult și pe sufletul tău, pe viața ta privată. Da? Poate să fie și un bărbat aici care știe foarte bine ce vrea, este foarte sigur pe el, dar simt eu că în sufletul tău aici ești într-o perioadă în care știi foarte bine ce vrei. Ia să vedem noi ce a ieșit. Niște noutăți plăcute care apar, niște vești bune. De la o persoană care este puțin geloasă. Da? Sau niște noutăți, niște vești în legătură cu o relație. Poate e relația ta sau este vorba despre relația unei persoane foarte apropiate ție. Deci cineva aici primește niște vești care provoacă gelozie în legătură cu o relație. Te gândești așa, nu știu, că încă n-ai relație sau te întâlnești cu cineva și persoana asta devine geloasă. În curând avem soarele, deci un bărbat aici care clar te contactează, dar văd aici și o noutate plăcută, o veste foarte, foarte bună care apare. Soarele reprezintă și un nou început, reprezintă și un succes, reprezintă și un moment în care te simți înălțat, te simți la un nivel înalt. Dacă aștepți un răspuns privind o
problemă pe care o ai, atunci acest răspuns este pozitiv. Poate o veste pe care o primești de la un șef sau de la o persoană importantă din viața ta. Hai să vedem ce e cu soarele în curând. E o bucurie acolo, e ceva frumos. E o bucurie în legătură cu o persoană care are și probleme financiare, care e și supărată și îți dă niște vești foarte bune. Sau în legătură cu o problemă legată de bani, tu aici primești un răspuns pozitiv. În viitor, niște minciunele aici care se zic, niște vorbe mai puțin plăcute, poate este o mică mare ceartă, da? Hai să mai vedem. Avem lacrimi și o bucurie mare. Deci în viitor apare o veste care pe de o parte e cu lacrimi, pe de altă parte e cu mare bucurie. Și cu realizarea dorințelor. Ia să vedem de ce e cu lacrimi. Ce e cu lacrimi? Cineva care vrea să te revadă. Na, poate e o persoană aici care are niște probleme și vrea să te revadă. Ce nu știi tu? Inelul. Ok, tu nu știi aici că cineva poate își dorește o relație serioasă, o relație stabilă cu tine sau nu știi ceva în legătură cu o relație de cuplu, în legătură cu o relație de iubire, mai poate să fie. Poate este vorba și despre o înțelegere pe care cineva își dorește să o facă împreună cu tine. Să vedem inelul ăsta ce zice, ce-i cu el. Ce nu știi tu? O petrecere, o nuntă, ia uite. Petrecere, amiciție, musafiri și o veste bună. Deci, poate tu nu știi că cineva vrea să-ți vină în vizită sau urmează să fii invitat undeva, poate la o nuntă, poate la un eveniment mare, la o zi de naștere. Poate să fie și asta. O femeie în vârstă, văd aici. O femeie matură. Pe neașteptate, o bucurie pentru tine, niște vești pozitive, o întâlnire cu o persoană sinceră, sigură pe ea, este o persoană pentru care frumusețea contează mult, este o persoană blândă, iubitoare, foarte, foarte sensibilă în același timp, o persoană care este foarte atentă la detalii, la cum se îmbracă. Hai să vedem. O persoană plăcută și bani mulți, pe neașteptate. Și pe neașteptate aici primești o veste bună, poate în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu o moștenire, cu un proiect valoros. Mai vreau o carte. Proces și judecată. Deci, parcă se rezolvă ceva aici legat de niște acte numărul 1. Da? Niște rezolvări, uite, importante. Sau o hotărâre care se ia undeva, dar este o hotărâre foarte importantă pentru tine. Ce o să te mire este casa sau un bărbat cu părul deschis la culoare, ochii poate mai căprui. Ce o să te mire, nu știu, poate e ceva legat de o instituție, de o casă, poate e ceva legat de o hotărâre care se ia într-o instituție publică, undeva anume. Este o veste onorabilă privind o pagubă, o pierdere și o boală și o problemă de sănătate. Aici poate o să te mire faptul că cineva își rezolvă o problemă de sănătate sau poate să te mire o pagubă a unei persoane. O problemă poate pe care cineva o are. Mai vreau o carte.
O casă străină. O veste despre final, dragoste sinceră, te dorește cineva. Na, aici, uite, poate să apară pe neașteptate o nouă persoană în viața ta. Un nou prieten pe care ți-l faci. O nouă persoană care apare în sfera ta de interes, în cercul tău de prieteni, în anturajul tău. Hai să vedem... Vreau să văd aici ce nu știi tu, că nu știu, parcă e o nuntă, e o întâlnire, e o petrecere. Un drum, 6 de spade, 2 de cupe și regina de spade. Gen cineva aici care vrea să facă drum către tine și vrea să-ți propună ceva. Poate o avansare, poate o relație serioasă. Regina de spade zice despre o persoană foarte rece, detașată, foarte sigură pe ea. Este o persoană care știe foarte, foarte bine ce își dorește. Foarte bine știe. Cineva căruia parcă i-a fost teamă, n-a avut curajul să vină, să vorbească, să se apropie. Și acum, în sfârșit, se întâmplă. Hai să vedem încă o carte. Deci, 8 de monede. Uite, poate avea legătură cu munca sau cineva care propune, uite, hai să lucrăm împreună la ceva sau hai să pregătim împreună ceva, nu știu, facem mâncare împreună, facem curățenie, lucrăm la un proiect, facem ceva mare. Dar parcă e ceva care fie te scoate din zona de confort, fie este ceva care presupune să lași în urmă un moment de odihnă. Să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate avem turnul și 9 de bâte. Ei, pe neașteptate cineva aici izbucnește. Este o persoană care a obosit, care tot stă, așteaptă, păzește ceva anume, cineva care e plictisit sau plictisită. Poate să fie și asta. Cavalerul de bâte, 4 de monede. Foarte mult entuziasm, foarte multă bucurie aici pe care cineva o are. Este o persoană foarte sigură pe ea. Deci, pe neașteptate, aici tu primești niște vești extraordinar de bune privind o hotărâre importantă. Da? Și, repet, parcă lucrurile astea s-au stabilit prin spatele tău sau persoana asta le-a stabilit fără ca tu să știi și acum îți spune. Da? Partenerul sau nu știu, cineva din viața ta te-a remarcat, a zis, uite, vreau să mă apropii de tine, vreau să te cunosc mai bine și atunci a stat, a analizat și a făcut planul și acum acționează. Sau poate la muncă, dar cineva te-a remarcat, a zis, uite, persoana asta e bună să o avansăm în departamentul X, Y sau nu știu. Și ce o să te mire? Ia să vedem noi. Ce o să te mire? Că e tare ciudat aici. 9 de spade. Cineva stresat. Asul de bâte. O nouă pasiune care apare. Cineva care acționează într-un mod nou. Uite, e un rege de spade, dar nu-l mai iau. Deci este o persoană foarte strategică. E o persoană aici care are niște planuri. Da? Sau avea niște planuri și se cam strică planurile. Asta o să te mire. E o persoană puțin îndurerată, care îți dă niște mesaje. Să vedem îngerii ce zic. Îngerii zic să-ți respecti relațiile și îngerii mai spun așa că puterile și slăbiciunile tale sunt testate în acest moment. Inimă. Începi să îți simți inima că bate mai tare atunci când sunteți în apropiere. Deci, niște emoții aici pe care le ai atunci când te vezi cu cineva. Sau vestea asta, da, îți poate provoca foarte mari emoții. Și ci că iubirea adevărată vine atunci când te aștepți mai puțin. Și mai am un mesaj, adică voi, nu știu, cineva care se uită acum la mine e pe drumul său. E 11 și 11. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și
De asemenea, dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar mesaje pentru numărul 2. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că îmi ești alături. Contează foarte mult pentru mine și acestea fiind spuse, hai să vedem ce faceți voi. Hai să vedem pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire în legătură cu situația ta sau în legătură cu persoana la care te-ai gândit. Hai să vedem. Ok, a început citirea într-un mod misterios. O conștientizare aici văd legată de niște sentimente, legate de niște emoții. Da? După o perioadă de răceală, după o perioadă de stagnare, văd aici că liniștea și pacea s-a așternut. Mai văd că ești într-o perioadă în care te bucuri foarte mult de situația asta, de persoana asta. Eu văd aici o oarecare fericire, e ca o zi de sărbătoare, e ca o zi relaxantă. Pentru tine, da, avem aici pe cineva care abia așteaptă să-i dai mesaj sau poate tu abia aștepți să-ți dea cineva mesaj. Văd un prieten sincer, o persoană pe care te poți baza, este o persoană stabilă, poate te regăsești tu în descriere sau poate este vorba despre persoana despre care ai întrebat. Da? Hai să vedem despre ce este vorba. Văd prietenie, văd pace, parcă, nu știu, realizarea dorințelor. Deci, poate aștepți un mesaj de la cineva, da? Sau poate persoana asta își dorea foarte multă pace între voi și acum pacea s-a așternut. Casă străină. Deci cineva, nu știu, poate vrea să-ți vină în vizite sau poate tu vrei să te duci undeva. Dar văd că ești într-un moment în care ești sigur pe tine, ești împăcat cu tine, ai conștientizat anumite lucruri. Pentru casa ta avem o scrisoare, cineva care îți scrie, care îți dă mesaj, cineva care vrea să se apropie de tine. Este o persoană care poate urmează să-ți dea o veste, poate din casa ta, din familia ta. Este o veste aici importantă pentru sufletul tău. Hai să vedem. Pentru casă, ce e cu vestea asta? Este o veste care vine poate pe internet. Sau este o veste pe care o primești de la o persoană care e la distanță de tine. O bucurie mică. Deci cineva care îți dă o veste aici și îți face o bucurie mică. Poate este o veste legată de un copil sau o veste legată de o persoană dragă ție. Cineva care se bucură ca un copil în legătură cu o veste, doar că văd și o persoană aici puțin tristă. În curând, un bărbat care urmează să-ți dea o veste, poate este un prieten, partenerul tău. Hai să vedem ce e cu vestea asta. În curând. Proces și judecată. Deci poate bărbatul ăsta vrea să te revadă sau să-ți dea o veste în legătură cu o hotărâre pe care a luat-o. Este un bărbat hotărât care fie lucrează cu actele, fie este într-un proces, da? Ceartă. Deci, în curând cineva vrea să reia legătura cu tine. Doar că e și cu o oarecare ceartă sau în curând poți să auzi de un bărbat care are niște probleme cu legea, mai poate să fie. În viitor avem aici o femeie, da? E ca o întâlnire, nu știu, parcă bărbatul ăsta ia atitudine și apoi parcă intri în contact și cu o femeie, dar poate ești și tu, da? În viitor. Hai să vedem ce e cu femeia asta. În viitor văd o femeie foarte bucuroasă, cu sufletul plin, dar care se gândește la niște piedici.
în viitor. Mai vreau o carte. Un bărbat matur. Nu știu, parcă este o diferență aici, da? Parcă intri în contact cu o persoană care are niște probleme. Poate cu un bărbat matur sau poate este vorba despre faptul că în viitor parcă cineva aici nu poate să se bucure de un anumit lucru. Da? Văd o persoană puțin înlăcrimată. Pe neașteptate, e o hotărâre aici care s-a luat, sau nu, ce nu știi tu. Ce nu știi tu e că cineva e foarte hotărât, cineva s-a stabilit într-un loc, cineva a luat o hotărâre. Deci ceva s-a decis. Hai să vedem. Musafir și intrigi între femei. E o hotărâre aici care s-a luat în legătură cu niște vizite sau în legătură cu o întâlnire. Poate cineva a avut niște musafiri sau are niște musafiri și acolo are un mic mare scandal, da? Sau ceva de genul ăsta. Și hotărârea asta are legătură cu o veste oficială. Da? Și văd aici că cineva s-a hotărât să te revadă sau s-a hotărât să vină către tine. În ciuda acestor tensiuni de aici care sunt. Pe neașteptate, un drum, deci cineva care face un drum către tine sau te întâlnești cu cineva la drum. Poate o veste care apare în legătură cu o mașină sau în legătură cu o călătorie. Pe neașteptate. Uite, niște noutăți plăcute de la o persoană vicleană. Cineva care vrea să-ți facă o surpriză aici. Sau o persoană care își găsește motive să vină către tine. Doar că este o persoană puțin geloasă pe neașteptate, da? Cineva care îți dă niște vești și care îți provoacă poate gelozie. Ce o să te mire? Uite, a ieșit casa și la tine. Deci ce o să te mire pe tine e ceva legat de casa ta sau de o instituție publică. Dar casa poate să reprezinte aici clar și o persoană foarte hotărâtă, foarte sigură pe ea, o persoană familistă sau cineva care nu pleacă dintr-un loc. Ia să vedem noi ce o să te mire. O tranziție, o schimbare, un noroc mare și bani mulți. O să te mire faptul că cineva a reușit să rezolve o situație importantă legată de bani sau legată de o casă scumpă, de un teren, de o bancă. Poate este o veste mare de la o instituție. Da? Doar că e o veste bună și uite că cineva te dorește. Unii puteți să cunoașteți pe cineva nou în viitorul apropiat. Hai să vedem acum ce nu știi tu. Ce e cu hotărârea asta? Au ieșit multe cărți. Este o hotărâre în urma unei perioade de așteptare și are legătură cu o eliberare, cu un sfârșit. Parcă cineva a stat, a meditat, a analizat situația și a luat o hotărâre în legătură cu un sfârșit, da? Sau în legătură cu o călătorie îndepărtată. Mai vreau o carte. Mai văd aici o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Da. Parcă e cineva care și-a dat seama că, nu știu, parcă sunteți într-o relație toxică sau sunteți într-o situație dificilă. Văd o legătură cu zodia Pești, zodia Capricornică și cum trebuie să facă un sacrificiu oficial sau poate este o atracție așa puternică și cineva a stat, a meditat și a conștientizat situația. Pe neașteptate, ziceam de un drum, da? O veste care apare de la drum, poate de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult, doar că este o persoană care refuză sau este o persoană plictisită, obosită,
Mai văd o legătură cu zodia Taur pentru unii dintre voi. Cinci de monede. Deci cineva care parcă a abandonat ceva sau poate avea legătură și cu o problemă de sănătate a cuiva. Și ce o să te mire? Șase de cupe, cavalerul de monede și pajul de spade. Cineva care parcă te întreabă, nu vrei să ieșim la o plimbare sau uite, nu vrei să facem proiectul ăsta împreună, nu vrei să facem asta împreună. Este vorba despre un suflet pereche, despre o persoană foarte dragă ție. Pentru unii poate discutăm și despre o situație veche, da? Care abia acum se clarifică. Abia acum se clarifică. Pentru că surpriza vine din partea unei persoane care are niște regrete, care stă și suferă, plânge după trecut, se uită după ceea ce nu a funcționat. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Avem schimbare, puritate, sinceritate. Știu, cineva s-a gândit să dea dovadă de sinceritate. Avem un sfârșit și un nou început pe o bază stabilă. Control, schimbare, deci cineva care ia atitudine pentru a face această schimbare. Și văd o persoană aici foarte sigură pe ea. Este un lider, este o persoană excentrică, este o persoană sigură pe ea. Mai vreau o carte. Și vestea asta, uite, poate să țină de un drum, o călătorie, poate ceva la distanță sau ceva legat de zona de internet. Și avem aici noroc și bani. Foarte interesant. Cineva îți propune pacea prin niște mesaje. Sau dacă aștepți un răspuns, acesta este pozitiv. Avem mesajul tentație. Gândește-te cu atenție asupra acestei situații. Deci poate pentru tine a apărut tentația sau pentru partener ceva te tentează. Și ți se zice să ai legături bazate pe sensibilitate. Este foarte important. Sau mai simt aici să-ți spun să-ți asculți emoțiile în legătură cu relațiile pe care tu le ai, în legătură cu relațiile din jur. Apoi avem iluzie. Evită capcana greșelilor atunci când vine vorba de fantezie, adică să nu-ți faci fantezii, să nu-ți faci iluzii. Și aici avem emoții. Uită-te în profunzimea emoțiilor tale. Deci vezi exact ce simți cu adevărat. Pentru că aici e o tentație, e ceva care nu e real. Și ți se mai zice așa că intensitatea unei conexiuni de suflete pereche include și momente înalte și momente joase. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Avem așa, conversații de la suflet la suflet, deci niște discuții sincere pe care le vei avea cu o persoană, sau cel puțin ar fi bine să inițieze aceste discuții sincere. Lasă-ți prietenii să te ajute, cere și acceptă ajutor din partea celorlalți. Și avem pasiune. Deci trebuie să te bucuri aici de fiecare moment. Să vorbești cu această persoană deschis dacă ai niște nelămuriri, așa zic îngerii. Și să renunți să mai controlezi situația, să o lași să curgă într-un mod natural. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații și dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android.
te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.